Salutare tuturor, eu sunt Darku și filmez al doilea episod de Sky PvP. Acum filmez pe alt server pentru că acel server s-a învechit, se dă wipe, nu știu ce se întâmplă și n-am chef acum să stau și m-am gândit acum să fac al doilea episod de Sky PvP. Așa. Pe mapă se găsesc diamante, mere, eu deja mi-am adunat, sunt full TMD, doar că nu pot mereu și diamantele nu știu încă unde sunt, dacă mi le eșantez fiecare, dar nu chiar de level 30, de câteva XP, îmi adun XP-ul pentru cazuri de urgență. Așa. Vreau acum să caut gold ca să-mi fac mere eșantate și atunci o să fie niciun bai că voi fi eu, 200, perfect, fiecare de, să zicem, 2, 3, 5 și gata. Sau, să zicem, 6, protecție, trică, hai că facem aici la mai mic, să zicem 1, bun, sabia să fie de mai mare, protecție, așa, acum level mai mare ne trebuie, haide, uite, fix 13, indestructibil 2 și aspectul focului 1 din level 13, n-am crezut așa ceva, deci hai că mergem, la luptă, așa, ne luăm ceva mâncărică, dă-te mă. Luăm câteva mere cu noi. Așa, poțiune de forță luăm. Mere, cred că luăm mai multe, nu 8. Ca să avem. Așa. Aici sunt oameni cerșetori care cer timp. Dați-mi și mie iteme și XP și bla bla chestii. Și așa ceva nu vreau să văd. Nu-mi place. Sabele dă, hai să vedem. Cred că aici este ceva. Opa, mai încet. Pe aici. Opa, am un lag, deodată să nu cad, că atunci mă fac de râs. Se atacă mor. Ceva plăcuțe pe aici. Nu? Serios? Mormânt ceva? Asta nu cred că avem nevoie. Hai să ne-am. Opa, uite aici. Plăcuță. Lemn. Serios. Da, dacă luăm un stack, îmi fac bețe cu el. Opa, mai încet. Eu nu sunt așa bun la parcurs. Și dă, Doamne, să nu cad, că atunci mă dau cu capul de pereți. Opa, două plăcuțe. Opa, ce cu lagul ăsta la vreo? Sau ce? Așa. Na, dacă luăm câteva, să tragem pe fraier. Aici este un bloc invizibil, uite. Așa, mai încet. Wow, așa ca să-aș vrea și eu. Așa. Este la o plăcuță sau? Așa. Acum un chest. Asta nu, cred că e skyblock. Aoleu. Deci eu nu trec parcursul ăsta în veci. Asta e aici. Nimica, nu. Uite aici. Da, goală. Mai sunt și așa ceva ca să te prostească doar pentru hackeri. Le văd plăcuțele cu X-ray-ul. Hopa.
plăcuță. Face ceva? Nu. O budă? Bani. E, na, e camera reflectoare. E, tare. Lady. Sau? Aici dispart. Așa, plăcuțe, nu văd. Poate este ceva sus. Acum urc sus. Uite, ce nu știu. Aici bucătărie sau? Vedem. Sper să nu vină nimeni, dă, Doamne. Mai ținem, poate este o intrare ceva secretă. Să bag. Poate e pe aici, în găurile astea. Nu. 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 Bă, dați multe găuri și nici măcar o intrare secretă. Nu. Nine. No. Oh, ba, uite. Ce este ceva? Și aici? Toate au așa. Cred că asta e norocoasă, trec noroc. Că nu știu ce mapă e asta. Fără intrări secrete. Nimic. Asta. Troll. O bar n-am. Da, Ender Pearl nu găsesc. Ce, Doamne, cu scara asta aici? Cu scara, auzi de mine. Cu treptele astea. Voi vrei să mor? Da, nimic. Așa, wow. Grijă. Ioi, Doamne, cum era să fac infart? Pe aici nu pot eu să trec. Oh, da, aș vrea să... Ce e acolo? Lasă, altă dată când am Ender Pearl. Hai să mergem pe acolo. Deci eu aici mă rotez de 100 de ori și nu găsesc nimic. Dacă aș avea flacăre pe astea, ar fi GG. Dar nu cred. Mai încet. Fix acum trebuia să plouă. Mie nu-mi place. Intrare nu cred că este, sau? Morgă. Opa, mai încet. Cu grijă. Sus sau jos? Jos. Vă place jos, nu? Beci. Nimica nou. Wow, și mai jos. Acum unde mergem? Beciul lui bunica. Serios. Da, nimic. Mergem sus. Dar să nu cad că atunci mor eu. Dacă mă moară unul full nu știu ce, mai slab decât mine, eu sunt Papa Francis. Bă, dar nimic. Hai mă, nu fiu așa tântălă, dar v-ați ascuns voi undeva ceva, nu? Sau? Înșel? Oh my god. Am un lag de la tâta. Așa, încet. Încetucul, așa. Să nu fie ceva ca o trapă, că atunci... Ne revedem curând. Acesta a fost al doilea episod. Vă mulțumesc că m-ați vizionat și ne revedem cât mai curând.